Guys, bine m-am regăsit la un nou episod de Among Us, alături de copilul nostru toxic. Taci, mă! Eu sunt ăla de 10 ani. Sau de 12 cât aveam. 12 aveam acum. Dar vezi că ieri a fost ziua mea, șmechere. Ce? Ieri a fost ziua mea, bă. Și? Scuze să spun, la mulți ani. Pentru fraiere. Am plinit 13 ani. Bă, dar de ce mai pus pe YouTube? Că am văzut mama. Și m-a așteptat cu biciu acasă. Eu ce să-ți fac? Dar Vezi că de taci, data asta copile. nu mai filmez, să știi. Da, sigur. Hai, zi, crezi eu sau bagi tu codul? Zi. Ți-l spun eu, stați un pic. O-L-U O-B-F. O-B-F. Haide, mă, să dăm pe public ca să intre frățiorii. Da, bă, fraiere, vreau să spun ceva, fraiere. Fraiere. Bă, știi de ce vorbesc așa? Că i-am furat prietenului tău, Berti 2011, i-am furat chestia de auz, nu știu cum se cheamă, dar i-am furat-o. Și eu dau în secunda asta, bine? Da. Ok, hai că am dat-o. Uite, bă, asta e vocea mea mare, reală. Glumesc. Uite, asta e vocea mea reală. Care? E bine, copile, zi, mă, e bine. E bine, bă, cum ne-auzi vocea reală. Mai bine cu vocea reală. Ok, hai să începem. Da. Hai că m-a dat și impostor ca să te omor pe tine. Hai că te arunc pe tine primul. Am weapons, copile. Îmi pasă să fă-ți weapons-ul. Să te vadă altcineva. Da, hai, mă, vino să vezi că sunt safe în weapons. Nu, ce, crezi că mă interesează că ești safe? Da, mă, copile, trebuie să te intereseze, altfel ești prost. Da, bă, copile, nu mai fi prost. Că mi-am terminat testul. Bravo. M-a văzut. White, cred că este... White cam sas. Și tu ești sas. Și White e aici cu mine. Da, că s-a dus la tine, știi. Tu ești cam sas, sincer. Eu? Da, mă, copile, ești cam sas. Te-ai gândit la asta? Ce ai dat? Hai că te arunc pe tine. Cine a dat buton? Ce culoare ești? Sunt maro eu. Da, sigur. Ce zici, mă, că am dat vent, mă? I see black venting, what? Ești impostor cu White. Nu, toți îl votează pe tine, fraiere. Nu. Toți. Primul sunt zombie. Ce l-ai pus lui la ăștia în cap? Impostor vent open, ce ai, mă? Nu, primul care a zis e Dark Blue. Hai că m-a votat tot lobby-ul, erai tu impostor, zi tu de nu. Yes. Da? Ok. Ești impostor? Nu. Zi că ești impostor, Nu, recunoaște. panoramă, că nu sunt impostor, panoramă. Atunci de ce zice că am dat vent? Că tu ai început discuția că am dat eu vent. Că ești slab și de asta am zis că ai dat vent, de asta. Și că ești prost, copile. Am înțeles. Da, și vrei să spun ceva? Ei, stai, bă, că dacă zic... Dacă nu filmezi acum, da? Nu, filmez. Ok. Că nu filmezi, că ți-i bătaie.
naiba vrei să spui? Îți iei bătaie de că urc cu bombardier din viața reală și îți dau bătaie de te sparg. Acum. De ce? Pentru că ești fraier oricum. Ok. Că tu te joci numai Among Us? Dar tu te bă încolo că mă joc numai Among Us și copile. Ce mai au problemă cu asta, copile? Da, am. Care mă, copile slab? La ce? Că ești prost. Este verde. Vezi că e verde. Bă, cum ești așa de prost încă zici? Măcar mă crezi că este verde? Da. Ce? Hai că zic dacă vreau fraiere. Ce? Cred că doar bloc. Cred că nu te înșeli, că dacă te înșeli, ți bătaie de la mine din dreapta și una din stânga, impostorule. Te-am văzut că ești de fapt impostor. Te l-am zis la mine că ești impostor de fapt. Te-am văzut, ai dat kill. Și intrat în vent. Te-am văzut. De asta a scris o asunat în impostor. Pro. Copile, ești prost. Nu știi nici măcar că face triple 2. Dar ești slab, că eu o să-mi iau skin-uri mâine, nu ca tine care n-ai niciun ban de skin. Dar taci mă, copile, că mi-a scos până în Africa, copile. Tu ți-ai făcut? Ai zis că faci bani cu băieții, dar nici Fac n-ai bani. am vilă. Eu am vilă, am castel. Am castel Tu mai nici mare măcar ca n-ai tău. bani de un skin pe Among Us. Bă, dar nu mă lasă să ăștia să-mi iau schimb pe Among Us. Au zis așa de la Among Us că dacă mi iau schimb pe Among Us, mă dau în judecată că eu sunt prea bun pentru skin-uri. Copile! Oleu! Să vezi ce mă dau eu mare când o să am eu skin-uri. Sau nu, că eu nu sunt toxic ca tine. Să taci, ești un copile. Toxic. Îmi beau Teddy-ul, copile. La tine ți-l dă, mai ca tine care bei numai Fanta. Eu beau și Teddy, Coca-Cola. Dacă ești cu Ted-ul, ești... Tu știi că am omorât ieri 10 oameni și poliția nu mi-a făcut nimica? Ce? Am omorât ieri 10 oameni și nu mi-a făcut nimic poliția. Da, e omorât că tu ești criminal în sele. Hai că glumeam, man, nu fi prost. Hai că se duc ăștia. Ce? Ok, guys. Am terminat cu copilul toxic. I-am închis pentru că este prea toxic. Și cred că ăsta a fost episodul de azi. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like. Da. O să mai continuăm cu episoade din astea. Și dacă vă întrebați de ce în unele episoade nu vorbesc, este pentru că nu pot. Și nu cred. Pentru că nu pot că sunt părinții sau bunicii și nu pot că ei nu știu că am un canal de YouTube. Și toate cele bune și ne vedem data viitoare. Pa!